Și... Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Numele meu este Emil Ghercă, sunt coach de relaționare sănătoasă și mentor de dezvoltare personală și astăzi, împreună cu Sanda, am finalizat cursul de Practitioner Coach, seria 33, susținut de către Loredana Latiș. În acest scurt interviu vei afla câteva din genialitățile ce acești oameni le-au descoperit la curs, dar și alte informații interesante. Sanda, pentru început, am să te rog să ne spui ce vârstă ai, în ce oraș sau în ce țară locuiești și care este profesia ta în momentul actual. Sunt Sanda Socaciu, am 56 de ani și locuiesc în România, în Șimleul Silvaniei, care este un oraș în județul Sălaj, iar ca să fie și mai clar, județul Sălaj se află între județele Cluj și Bihor, adică între Cluj și Oradea, mai exact. De Cluj și Oradea, sigur, știe multă lume. Profesia mea din acte este de inginer, dar nu mai profesez de câteva luni și m-am reprofilat prin a fi coach. Super, super, felicitări! Uite, voiam să te întreb ce ai învățat la acest curs sau care este cea mai mare revelație pe care ai avut-o în urma acestei experiențe? Multe am învățat la acest curs. Știi foarte bine despre ce vorbesc. Și am învățat că tot timpul avem de învățat. Și tot timpul ne vom descoperi ca o altă persoană și tot timpul vom avea surprize când vom lucra cu noi. Și chiar lucruri care considerăm că ce bine sunt în zona aia, nu mai am nicio umbră, totul e lumină acolo și raze de soare. Oricând poate apărea încă un lucru de rezolvat, așa că învățătura este să am răbdare cu mine, să merg înainte, să fiu atentă la tot ce se întâmplă în jurul meu, la tot ce fac eu, la tot ce fac ceilalți și să învăț din fiecare lucru. Deci să nu consider că un capitol este complet rezolvat, încheiat și trec la altceva. Să iau lucrurile așa cum vin ele, în mod firesc. Cu acceptare și cu multă răbdare. Super, super. Uite că tot vorbeam noi înainte că noi amândoi acum suntem la aprofundare, dar voiam să te întreb, dând așa un pic timp înapoi la momentul în care ai ales să faci acest curs, ce te-a determinat pe tine să faci această alegere? Cel mai important lucru în alegerea pe care am făcut-o a fost faptul că se poate face practică în Academia de Coaching. Pentru că multe cursuri am făcut de-a lungul anilor, multe lucruri am învățat, dar nu am reușit să creez cadrul necesar ca să aplic, în măsura în care aș fi dorit să aplic. Iar lucrul genial în Academia de Coaching este tocmai ăsta, că poți face din secunda în care ai intrat în Academie, poți să faci practică și poți face practică prin multe modalități, prin lucru în grupuri, sesiuni 1 la 1, participare la cursuri, participare la aprofundare la cursuri. Asta este, din punctul meu de vedere, un lucru unic în mediul ăsta de dezvoltare personală și autocunoaștere. Este un lucru unic și de foarte mare preț. Super. Și care ar fi motivul sau ce anume te-a determinat să o alegi pe Loredana Latiș? Tocmai ăsta este unul dintre motive, pentru că formatul ăsta, curs și practică, nu știu să mai fie în România. Și faptul că am observat schimbare la
o persoană care a făcut cursul. De fapt, ea mi-a și recomandat cursurile din Academie și special cursul de Practitioner Coach. Și am văzut la ea o foarte mare schimbare și o schimbare completă în toată viața ei, în toate ariile vieții ei. Și atunci am zis, uite ce lucru minunat se întâmplă în Academia de Coaching fondată de Loredana Latici și am simțit că este și pentru mine. Așa că am făcut cu hotărâre primul pas. Super, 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 felicitări. Uite, după primul curs și după aprofundări și așa mai departe, toate aceste informații ce le-ai obținut, aș vrea să te întreb unde, când și cu cine ai ales și alegi în continuare să folosești aceste informații? În primul rând folosesc informațiile cu mine, adică să mă cunosc cât mai bine și să devin omul care îmi doresc să devin. Apoi, cu colegii din Academie, practic, cu multă iubire și cu multă plăcere, sesiuni de coaching și activitățile în grup și mă bucur întotdeauna feedback-ul lor că le-a fost de folos întâlnirea cu mine, la fel cum și mie îmi sunt de folos întâlnirile cu ei. Și în afara Academiei, sigur, cu oameni care rezonează cu acest cu lucru cu ei înșiși, că de fapt despre asta e vorba. Cine dorește să își îmbunătățească unele aspecte ale vieții sau să vadă mai adânc în interiorul lor, să vadă ce găsesc acolo și ce au de vindecat și de rezolvat, cu mare plăcere îi pot îndruma în orice moment. Super, super. Uite, în încheiere, aș vrea să ne spui dacă ai un mesaj pentru cei care urmăresc acest interviu și un mesaj pentru Loredana Latici. Mesajul pentru Loredana este că este minunat cum reușește să ajungă la atât de multă lume prin autenticitatea ei, prin cunoașterea ei foarte vastă și foarte bine organizată și foarte bine structurată. Și sunt sigură că tot mai multă lume se va apropia de ea, tot mai multă lume va fi deschisă să primească mesajul ei și asta va fi de mare folos pentru toată societatea în care trăim, de fapt. Iar pentru cei care ne ascultă, să-și asculte sufletul și când vor simți că este pentru ei drumul autocunoașterii sau ceva din exterior îi determină să se uite spre interior, să știe că în Academia de Coaching din România va găsi întotdeauna cel mai bun sprijin ca să facă lucrul ăsta. Super. Uite, am sesizat la un moment dat că ai zis, înainte de această întrebare, ce e evident, dar n-am vrut să fac paranteza asta atunci, am păstrat-o pentru final. Ai zis că ai început deja să lucrezi cu oamenii din exterior și dacă sunt oameni care doresc să lucreze cu tine, voiam să te rog să ne spui unde ar putea să te găsească oamenii, fie să-ți urmărească activitatea în online sau fie să lucreze cu tine, dacă simt că rezonează. Mă găsesc în online, pe pagina de Facebook Sanda Socaciu și pe canalul de YouTube Sanda Socaciu. Super! Acum e foarte simplu, dai un enter și te întâlnești cu cine dorești. Super, super. E minunat.
Îți mulțumesc tare mult, Sanda, pentru acest interviu și pentru inspirație. Ție, Drago, minunat, îți mulțumesc că ai fost alături de noi și că ne-ai urmărit și ne vedem în clipul următor. Pa! Mulțumesc! Cu mare drag!